dragii mei și dragile mele! Bine ați revenit în comunitatea noastră! Știu că vă plac măsculițele, știu că vă place masajul, știu că vă plac uleiurile esențiale, dar multe de voi m-ați întrebat despre uleiurile de bază, uleiurile de bază care se folosesc pentru sănătatea pielii, pentru sănătatea corpului, pentru sănătatea și frumusețea interioară. Eu, ca de obicei, folosesc doar 2-3 uleiuri până le finisez. Apoi iar îmi prepar ceva nou, ori îmi cumpăr. La moment am ulei de măsline, ulei de migdale, un amestec pentru demachiere care l-ați văzut, o să vă atașez linkul în descriere. Mi-am finisat uleiuri de codița șoricelului și acum o să preparăm împreună cu voi un ulei chic anti-age, care nu l-am preparat și nu l-am preparat de mult și nici nu am nici filmuleț cu acest amestec deosebit. Dar o să avem nevoie pentru o măsculiță în jurul ochilor, pentru o cremă în jurul ochilor. În general, în programul anti-age folosiți orice ulei care îl aveți în arsenalul vostru, în bucătăria voastră, pe măsculița de cosmetice, uleiul de argan, ulei de trandafir, ulei de jojoba, de semințe de strugure, semințe de floarea soarelui, la urma urme, dacă nu aveți un alt ulei. Fiindcă orice veți face, dacă faceți, dacă aplicați în practică, veți avea un efect dorit. Să mergem la bucătărie și să vă povestesc cum am preparat eu acest ulei. Desigur că am filmat în proces la început de preparare și peste o săptămână la finisare. Sper să vă placă această metodă de preparare a acestui amestec de ulei chic, un amestec de ulei anti-age. Pentru a obține amestecul acesta foarte, foarte bun, anti-aging și benefic pentru ten, vom amesteca 2 linguri de masă de măcieș mărunțit. Este foarte important. Și 50 de grame de coș de rodie. Le vom pune la macerat. Deci punem din tâi măcieșul și apoi coaja de rodie. Ca urmare, le vom înlătura. În coș de rodie se conțin tanine care vor stimula proprietățile benefice ale măcieșului. Adăugăm ulei de măsline, un pahar, 200 de ml. Se va acoperi. Borcanașul îl punem la băița de aburi timp de 2 ore. A trecut 2 ore. Este încă călduț, chiar fierbinte. Uleiul. Vom înlătura cojițele de rodie. S-au macerat bine. Așa. Borcanașul cu ulei îl vom pune într-un loc întunecat la maturizare, timp de 7 zile, agitându-l periodic. Vom obține un ulei bogat în antociane de la rodii, în retinol, vitamine, minerale, flavonoizi de la măcieș. A trecut 7 zile, uleiul este gata, îl vom strecura printr-un tifon des sau o punguliță de la cafea
să nu rămână particule înțepătoare. Folosit pentru masaj, îl putem adăuga în măsculițe, în creme. Eu vă iubesc, dragile mele, vă iubesc să aveți un ten elastic, proaspăt și ferm. Să ne auzim de bine! La revedere!